Accidentul colectiv de la Mina Petrila de acum 3 ani creează neplăceri inspectorilor ITM. Ileana Bodea, șefa serviciului din Valea Jiului, spune că s-a trezit în repetate rânduri, acuzată în presă pentru diferite cauze legate de accidentul în care au murit 15 ortaci, iar acum le cere public celor care o denigrează să îi dea un drept la replică. Asta pentru că acuzațiile ce au fost aduse pot fi demontate cu dovezi, iar instituția pe care o reprezintă a fost denigrată. În primul moment am încercat să le înțeleg demersul, fiindcă acuzațiile sunt grave, dar continuând cu denigrările și afectarea imaginii atât a mea cât și a inspectoratului, dacă se continuă, nu ni se dă dreptul la replică, o să fim nevoiți să luăm pozițiile legale datorită faptului că acuzațiile pe care le-au lansat, numai că noi le putem demonta și nu le demontăm prin simpla mea voce, ci prin probe, prin matot, prin documente. Și aș putea spune că nici n-ar fi nevoie de acest lucru datorită faptului că tot ce au lansat pe posturile de televiziune și în anumită presă chiar a fost judecat în 4 instanțe de judecată, iar instanțele de judecată ne-au dat dreptate instituției. Și un singur lucru, deci 2 lucruri vreau să vă spun. În primul rând, cercetarea accidentului de la Petrila nu s-a făcut de către ITM Petroșani acum, așa cum invocă, ci cercetarea s-a făcut conform legii de inspecția muncii. Nu știu de ce încearcă să denigreze acest colectiv. Vreau să spun că încă din prima zi de cercetare acestui eveniment s-a încercat intimidarea noastră zi de zi. Nu am fost intimidați de 3 ani de zile și nu o să ne lăsăm intimidați nici acum. Aștept încă să fim invitați pentru a putea da dreptul la replică, așa cum ar fi normal, fiindcă nu este normal să dăm un drept la replică în presa care nu ne-a acuzat. Așteptăm, așa cum este normal, dreptul la replică în același format, la aceeași oră de audiență, să-l putem da la același postul de televiziune și în aceeași presă, în condițiile care nu ni se va oferi acest drept, promitem că vă vom da toate informațiile pe care opinia publică trebuie să știe, să fie informată. Dacă acuzațiile vor continua, Ileana Bodea spune că va ajunge până la a-i acționa în instanță pe cei care fac asta. În condițiile în care se continuă cu denigrarea mea și a instituției, normal că va trebui să facem acest lucru, fiindcă nu este permis să se întâmple așa ceva fără să ni se dea posibilitatea de a ne apăra. În mai multe rânduri, Ileana Bodea spune că a fost denigrată în presă sau la posturile de televiziune locale, acolo unde au fost invitați și cei 3 acuzați și cercetați pentru accidentul colectiv de muncă.